Salutare tatălui! Salutare toată lumea, azi o să jucăm un nou joc pe canal care oare toți cred că îl știm, deci toți. Counter-Strike portabil. Dar nu o să jucăm chiar pe toate. Primul episod o să vedeți voi cu cine o să fie. Să așteptăm să se încarce. Dum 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 dum. Single plan. Videoclip. Deci nu se putea, oameni buni, să vedeau un videoclip măcar. Hai. Ia. Pe românește. Să închidem. Single plan. Mamă, ce era? Zombie survival. Acolo apăs pentru ca să-mi iau harvest. Și o să vedeți ce arme înseamnă. OMP. Și ne luăm un Deagle. Deagle. Și bombe. Smog nu mai iau. Flash, adică scuzați. Tot încurc. Vede cu smog. Și o să vedeți ceva tare la hunterul ăsta. Care și... Uita, mai fac ce nebunie asta. Dar nu sunt. Putem să punem barieri. Barieri, zău. Punem aici. Ca să nu vină de la spate cineva și noi stăm aici. Uia! Păi, nu jucăm MP1. Pam. O să mă omor. Nu știu de ce prind sincă o să-mi dea. O să mă omor. Singur. Barbel! Asta. Hai, cine se pune cu mine? Hai. Uia! Uia! Auziți și voi? Mai avut unul? Așa. Un triple kill. Bă, mai vine unul. Oh, fucking shit. Să mă bari aici. Mă ridic. Nu vreau să. What the fuck? Foarte. Uite mai, fucking shit. Aici? Bă, tu ce pui cu mine, mă? Au. Da. Nu vedeți că filmez. Tăceți! Nu vorbiți românește. Taci! Nu vezi că filmez. Tati, taci! Gata. Deci era da, o să recreez asta, dar tot trebuie să fac. Uitați-mă. Scuze, ce lei? Taci! Deci, dacă intru aici, să umpli pe loc, încep să-mi iau damage. Trebuie să mă arunc. Și mări, vedeți? Da, nu vreau mie să fac asta. Dar nu-i problemă, nici se salvează barierele și gata. Taceți! Grenada! Nu avea bani de șervețele. Păi da, eu. Și mi-ai dat 50 de bani. Mori. Fude. Ia, gata. Uitați barierele.
kill. Am kill-ul. În loc să ocolează electric. Nu merită. Ce mă sperie aici? Rondona. Asta fac, îți dau un deagle în gură. Gata. Am în spatele comanda asta. Taci. Ce vrei? Mai tare? What the fuck, asta ce e, bă? Ia, merge. Pe lumea așa, da. Unde ai făcut? Deagle. Ia-l la un pe Nici apar la uți. prostul ăsta. Nu Cicio. normal baterii trebuie să apropii de aia. De televizor. Ia vine ăla. Ce l-ați auzit? Feti. Ia! Au! Au! Un pic, că am călcat șoara. Așa. Armasă nu prea e bună, nu știu de ce mi-am luat, hai să-mi iau AMP. Fuck. AMP. Cu AMP-ul eu mor din prima. Mai vine unul, mă? Nu, mor, stați. Așa. What the mai fac eu cu mult am dat grenada aia. Gol. Bă. Așa, oprește-te. Așa. Tu ești la veciorul, du-te ca și pe tine. Stop! Ce dracu ai, mă, să dai cu veciorul, că-ți dau un șut. E, aici am chestii de extrem mulțumesc de generul meu.